Hazul României și MB Turkish alături de Mariano prezentăm cea mai nouă modă în România. Mesăm Hazul! S-audă basul, toată lumea a venit Hazul. E ca lumea, modestia în România. Normal, ca la Paris, Franțe, viață de vis. Merge pe șas de lize. Să moară de-azi, mai scump dacă te las. Să stai jos și să nu profiți de așa balans. În niciun caz se vede că ai gaz. Beau, dar totul mă titrează. În sus toate fetele, să vină șaturile. Haide Hazul, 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 haide cântă-ne. Rupe, rupe topele, haide bate, batele. Valoarea care o vrei e Hazul României. Sus toate fetele, să vină șaturile. Vine Mariano, de mai tare buzele. Rupe, rupe tobele, haide, haide batele. Partica Monte Carlo, fix genul lui Mariano. Băuturi fine, așa stă bine. Mașini luxoase, femei frumoase. Ce talent ai, dulceață ai. Hai, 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 ciocolata din Dubai. Ca în Africa,